Așa, provocarea lui Ștef nu-i bună pentru că bicla mea nu-i na. Și oricum am pierdut o filmare din vina lui că efectiv el nu știe să filmeze. Gândiți-vă leacă, eu pun pe pauză și el în loc să apese pe butonul de să nu mai fie pe pauză să înceapă să filmeze înapoi cum era, el apasă pe butonul să se termine filmarea, dar fiindcă el e un idiot, ce să facem? Te drecu de glas obez. Așa, dă Edi tu o provocare. Ce sare asta? Ce asta? Asta? Da. Ține, filmează în continuare. Nu apesi niciun buton. Mamă, ce provocare! Decât tine care nu știi să faci o filmare puțicheală. Să moară băieții mei. A, și înapoi. A? Și înapoi, hai. Înapoi. Bine. Așa, Eu acum vreau- revenim cu provocarea lui Edi. Deci provocarea mea de la Edi e să sară ăla mare de acolo. Uite, un ghei. Dar înapoi nu. Ia auzi, înapoi nu vrea. Stai să las eu telefonul așa. Sau nu știu, bun, ceva în genul. Sau cred că așa, nu, da. Vreau să-l pun ceva în genul. Băi, aveți și cu măta aia, băi. Angelo, tu vezi la ce distanță m-am oprit? Tu te naibii că nu știi să faci o filmare. Cum să fii așa prost? Bă, eu am mai mulți abonați ca tine, eu. Ai mai mulți, dar nu știi să filmezi. Edi, așteaptă! Nu, cel cum? Ăla mare, n-auzi. Uite, pomul deja s-a pus pe acțiune. Nu, că îl urc eu în locul lui, să moară. Da, tu nici nu filmare nu poți, da, păi să urci ăla. Da, nu poate. Da. Da. Stai să vin și eu încolo. Din alergare. Ia, stai că încerc eu. Ține-te. Nu. Dar, Deci dacă era... Nu-ți dau că tu oprești lumea filmarea. Deci dacă oprești, nu mai vorbesc cu tine și plec acum. Acum Ștef vrea să suie. Așa, lăsăm. Ștef, dă-i o provocare lui Edi. Edi, pe antenă. Îți dau bicicleta mea. Să vii de acolo și ești pe aici. De acolo și vii pe aici. Ui, te-ai coborât scările și nu coboră rampul. Unde te duci? Acolo. Revenim când ajunge acolo, Edi și na. O căzut prostul. Eu vreau acum să... S-a alnecat. Ia. Ud. Edi. Ia-o așa. Ia. Ia-o așa. Bă, nu mai fac. Deci Edi s-a dus aici și uite aici au căzut. Eu alunec din picioare. Edi, deci te duci în iau. Da, Lunec! Haide. Dă-mi coc. Edi din spate! Normale. Na. Bun. Da, ia-ți avânt, Edi. De ce? De-aia, că așa e provocarea. Ud. Nu știam, bă, că bine cum ai mâncat. Ia, cât e ceas? Ora 45. 57, pardon. 4. Da, 57. E 5. Fără 3 minute. Hai, poți provocarea și nu mai comenta. Hai, Edi. Edița. Îți dau avânt din spate? Da, ia du-te tu. Hai, Edi. Vrei să vezi un gras mort? Oricum te omor eu, că din vina ta am pierdut o filmare. Hai, Edi. Bă, Ia așteaptă, stai. nu te țin. Hai că vrei să fac. Te țin. Hai, Edi, că pierdem timp degeaba. Ce faci? Vine cu apă. Ce prost. Hai, dai. Asta e pe față. O avut prănit? Hai, Edi! Faci provocarea! Angelo,
Hai să ne dăm cu senioara. În fine. Hai, Edi, dai de aici sus, sus. Acolo sus, dai. Faci invers. Edi, să uite. Atunci du-te de aici, acolo. Ia să jos din picioare. Aoleu, trebuia să pun mâna. Așa. Am scuipat telefonul să bag. Ori picioare. În fine, continuând. Ștef, hai să-ți dăm ție provocări. Provocarea mea de la tine, uite, vine aici. Dă-ți piciorii prin apă și noroi și dă-te așa lunecuș. Așa? Aici. O, da, prostești. Oh, am căzut eu în locul Ștef. Oh, ueleu ce aluneci. Eu ți-o spus, doar cu bicicleta și uite. Hai, Edi, dă-te tu și încearcă. Nu așa, Edi. Ah, și-am căzut. Edi, nu încoa. Hai, Edi. Hai, Edi. Uite că las, l-ai văzut ce am făcut eu. Faci așa și după te dai miau. A, uai. Și acum, măcar așa să faci. Uleu. Filmează-mă. Te filmez. Bă, nu cur. Ba da! Hai, Edi, faci și tu, dar tu faci din picioare. Cum am făcut. Hai, Edi, cum am făcut eu. Oh, ce fricoș. Bă, ce alunici. În fine, cred că băieți, asta au fost pe ziua de azi cu filmarea. Asta a fost abia prima parte din provocări nebune. Ne vedem data viitoare când o să fie. Pa, pa!